hai. Da? Da, hai. Dar bună seara, oameni buni, o să vă arătăm un derapaj. Prima oară să încercăm așa. Hai, domnul Gabriel, haideți aici să vadă cum mi sare nici. Haideți să Da, aici. se vadă și domnii cine se uită, dacă le place. Prima oară să vadă. Frumos? Da. Uitați-vă aici. Acum facem așa, simplu. Bună seara. Acum am fost. Uitați. Stați, uitați-vă iarăși. O derapat oameni buni. Da. Uitați-vă iarăși. Prima oară. Atent. Încă un derapat și o frână. Rotoală, opa. Gata. Nu-i gata. Încă o tură. Și o frână murtare. Stai să... Nu faci bine. În sus. Mai în sus, așa și acum derapează. Nu derapat. Încă o tură, că n-am derapat, am înțeles. Eu aud când derapează. Încă o tură, că n-a fost bine pusă. Așa. Eu acum derapăm. Stai un pic. Acum. Nu. Și trebuie cu aia altă. Mai sus. Mai sus. Mai sus. Așa. No, așa. Am căzut. Și acum gata. Gata.